Festivalul Internațional Primăvara Poeziei. Între 4 și 6 mai, la Centrul de Cultură și Artă al județului Sălaj. Alice, tu plângi? Am ales sămânța de mesteacăn. Exersez poziția fetală, cu carnea pregătită, verticală. Visez la tata și la mama, parcă într-o sală de așteptare vegetală, placenta vieții mele viitoare. Ce a rămas din omenire, moare. Și o tăcere mare, mondială, se țese în taină și cu șovoială. Ca o sămânță coaptă aștept mereu, în mine plânsui însuși Dumnezeu, lacrima-i azi marfă industrială. Nu vreau să plec și nici să te înspăimânt. Nu plâng, doar mă întorc lent în pământ. Scrisor către Izolda. E o primăvară perversă, perversă, cu flori de mai într-un alai uncitoresc. Îmi scrii despre fardul de ploape, când vai alunecă anii ca frunze pierdute în sufletul răvășit. Vine doar ploaia, un balsam pentru rănile mele. Trec pietonii indiferenți la culoarea politică. A fost arestat pentru imaginație. Privighetoarea a înflorit, iar trandafirul cântă. Dar nu, nu te-a plecat în afară. Clișee / flori de prun. E frig și burează. E frig, e primăvară, e. Mi-e dor de tine, de mine, de sapa care scapă din coadă, piata virgină prostituată. Soarele rotund, luna roz, conjuncții, dejecții, șfară prin țară, sonet incomplet, în smart cap, două cafele mustesc în mine, printre ferici cu frunze dințate, tăiate cu foarfece zimțate. Șmecherite, șuntate, speriate, sfruntate, avere caută mămicile în buzunarele iubiților lor, iubire caută femeile în ochii iubiților lor, trupuri caută femeile, caută iubiților. În pantaloni mulați, în buze nefirești, în poze photoshopate, în iepuri sacrificați de Paște. O vârstă de aur coclit, o șoarece de câmp fricos, o ce zambilă, ce lalea, ce târg, ce pălărie, o ce poezie, ce de iubire mă frământă, mă atinge pe piele sărută. Măi fată, lele, dadă, nană, vampă, șarlă, troală, zgoandă, matroană, doamnă, domniță, cu ochi și codiță, cu ștram și fustiță, chiloței asortați, iubită, sordidă, adorată, femeie cu clenci, iubită de blegi, melc, bob de ceară, iubitule, mi-e teamă. Vă mulțumesc! When it can't possibly be in Hungarian, amikor már végleg nem lehet, amikor úgy szólít, hogy ki kell dobnod magadból mindent, csak hogy lélegzethez juss. Amikor nincs mivel eltakarnod a világ szemérmét. Amikor hegy vagy és gödör vagy, ahova az idő csak szükségét végezni jár. When it can't possibly be. When it so squeezes you that you have to throw everything out of yourself. Just to breathe. When you have nothing to cover the world's public part with. When you are a mountain and a pit, where time goes only to relieve itself. Literatura. Există un sâmbure de adevăr în această minciună. Întâi de toate privești prin gaura cheii din pagină și deodată sânge și deodată iubire și deodată ură și deodată totul. Apoi închizi ușa între coperțe liniște ca un rai. În afara lor e ca în iad. Dar fără iad nu poți alege raiul. Fiecare pagină e o țară în care emigrezi. Străinii se uită în ochii tăi ca literele în sângele cuvintelor, ca măduva cuvintelor în coloana vertebrală a propozițiilor, ca arborele nesfârșit de nervi în frazele ce țin creierul unui roman, ca structura de rezistență a unui zgârie nori.
din capătul căreia poți privi direct în ochii lui Dumnezeu, pitit sub un brusture, chiar în preajma ta când culegi melci ale căror coarne privesc în ochii tăi, în care deodată toate se sting. Iar întunericul nu e o noapte din care te trezești. Din patul tău se ridică o mulțime de femei. Ar fi trist să le numeri. Mai curând le privești pe rând, cum una îți pregătește micul dejun, cum alta îți ia pijamalele și ți le spală într-un cazan plin cu lacrimi. Alta îți piaptănă barba, alte trei îți scot din șifoner hainele și te împodobesc ca pe un mire, în timp ce îți bei cafeaua cea mai frumoasă dintre ele îți cântă, că dintre toate câte sunt pe lume, doar dragostea este cea care le strânește ură celorlalte, care sunt gata să-ți ia trupul și să-ți-l poarte prin oraș, în timp ce altele îți mursecă numele ca pe o gumă de mestecat, pe care o aruncă pe trotuarul peste care altele calcă apăsat fără să știe că acela e numele tău, în timp ce alta îți pregătește prânzul, alta țipelul de frumusețe împănat cu dragoste, iar cina apare din mâinile alteia, care știe că toată noaptea vei urca muntele Venus ca un cățărător într-o escaladă fără sfârșit. În zori nu ai cum să nu vezi în jurul tău alte femei, în care privești ca în interiorul unor cărți, care, deși știi că te mint, îți place din ce mai mult, din ce în ce mai mult, cum îți spun adevărul. Păsări și îngeri aleargă în zbor printre crengile albe ale cireșului înflorit. Doar îngerul meu face pași egali prin livada plină de primăvară. În raiul desfătării închide ochii, iar chipul îi se luminează ca la schimbarea la față pe muntele Tabor. Printre nori albi și fluturi, flori gustate precum ciorchinii strugurilor, livada are mirosul bunicii ce deschide porțile din lemn vechi spre înaltul cerului, îngerul are coroană rotundă de flori albe și cântă de pe o creangă pe alta veselia tuturor neamurilor. Puhaie de mai peste satul credinței, îngerul mă ia de mână peste ape învolburate, adorm sub aripa lui, deasupra abisului, Adam cel căzut în păcatul Evei, alai de îngeri cu oameni în brațe. Îngerul are aripi albastre, odihnește în podul casei la o palmă de cer, seara își spune păcatele, iar ziua străbate lumea, glob argintiu printre fulgii de zăpadă. Îngerul meu stă în copac și numără oamenii și rugăciunile cântate ce se aud din gura lui rotundă. Înger cu două inimi ducând suferința noastră la marginea timpului, lumina dezmiardă pământul și heruvimii cei cu mulți ochi și serafimii cei cu multe aripi se plimbă pe spatele delfinilor peste apele lumii și mâini de îngeri cu degete ce dau deoparte întunericul într-o duminică a neamului românesc. Îngerul meu așterne vise pe perna de otavă, foc aprins în vatră, miros de lemn troznind și luminile dintre două luni. În noaptea colindătorilor dealurile înșiră flori de gheață până spre cer la steaua de la răsărit. De Paști, îngerul meu este în pas egal printre stele întinse pe iarbă, culege mere și bea ceai din flori de tei, prin merii lui Adam zburăm ca doi cai liberi, înger și om, doar liniște și bătăi de aripi. Viața se răsucește ca un fir de ață, de parcă ar așeza pe note cânte cuprins de amar, ca o fântână fără apă. Voi recita o poezie din poetul meu preferat, Ion Minulescu. Se numește Romanța răspunsului mut. Ce văd? E adevărat? Tu ești? Cum? N-ai murit? Tot mai trăiești? Pendulă care te-ai oprit din mers. Încerci acum să mergi în sens invers? Hai spune-mi. Spune-mi tot ce știi. Să-mi spui chiar și minciuni, să-mi spui ce n-ai spus încă nimănui, nici celor morți, nici celor vii. Ce victime ai mai făcut din clipa în care urmea ți-am pierdut? Ce vrăjitoare te-a trecut prin foc și a reușit să spună inima la loc? Și care anume sfânt din calendar te-a sfătuit să te întâlnești cu mine iar? De ce zâmbești? E adevărat? Te-ai răzgândit?
Ne-am împăcat? Iar ne iubim? Sau poate și azi ne regăsim aceiași vechi dușmani? Dar tu mai știi după câți ani? Eu te-am iertat de mult. Dar tu? Răspundem da, răspundem nu, tot una mie. Și știi de ce? La tine nu și da nu sunt decât aceleași vorbe în vânt. De ce te temi? De ce ți-ascunzi în palme ochii tăi rotunzi? De ce ți-a prins ca un semnal de foc bengal obrajii tăi de porțelan și inima de caliban? Răspundem, vreau să știu și eu. De ce ai venit? De dragul meu? Sau poate n-ai venit decât să-mi torn ca și întrecut pe gât un păhărel de coniac, ca eu să tac, iar tu să țipi și să dispare apoi suspect cu voluptatea unei bombe de efect? Ce zici? Așa e că am ghicit de ce ai venit? De ce te încrunși și nu-mi răspunzi? Ce nou secret îmi mai ascunzi? De ce scrâșnești din dinși și taci? Hai spune-mi, ce ai de gând să faci? Deschide-ți gura, mii de dragi, și lasă-mă să-ți mai sărut. Nu gura, ci răspunsul mut. O să vă citesc un poem scris de mine și dedicat soției mele, Speranța Renăscută. Stau aplecat peste cioburile din care îmi era construită speranța vieții trecute, când nu știam dacă trăiesc un vis, ori visam tot ce mi se întâmplă, pentru că dragostea nu era o componentă a existenței spiritului meu. Renunțasem să cred că mai există iubire, de vreme ce nu mai puteam iubi. Nu-mi spusese nimeni când se termină acest sentiment sau dacă există cu adevărat. Confundam plăcerea, îmbrățișările pătimașe cu adevărata dragoste. Poate pentru că nu mi se divulgase formula ei de compoziție, structura sentimentelor nu o cunoșteam, în afara celor pe care le aflam din lecturi necontrolate și incomode. Niciuna dintre femeile care îmi erodaseră viața nu spunea dacă mă iubește, încât să percep cu tremurul declanșat de o atar mărturisire, iar eu nu știam dacă ceea ce simt e adevărat. Când, în seara aceea de august, m-am pomenit asaltat de un fior, văzând în fereastra virtuală un chip miraculos care se oferă privirii așa cum stătea scriind printre flori. Instantaneu, fluturile albastru își începu zborul prin atmosfera universului meu, ajunse în dreptul inimii, dezghețând prudent dialogul, din care nu rămăsese decât nevoia de a-i auzi glasul, de a-i percepe privirea. Am întâlnit-o pe ea, îmi strigam, bucurie și tristețe întrupate deopotrivă, delicatețe și forță, femeia care mi-a aprins în suflet foc necunoscut. Tăciunii mognind s-au lăsat mângâiați de o adiere și au început să prindă strălucire. Hajamat szeretted, abonyból hová, tengerek, liánok, utánat fordulok, gerincedre látok, az ablakfakó egén negatív darvak, disznóvér a kövön, hajnal, akarlak. Gyémántcsöprők a háztetőkön, szelek, a tónál fejemmel labdázik két gyerek, konyhák, szerelemszag, kifosztott udvarok, a halottak szájában ezüst homok. Mióta mindig ebben a szobában felalá-felalá bakázik a lábam, ittam és írtam, a cigarettafüstben zöld fotelomban üldögélt az Isten. Emberiség utáni délután van, nap
égő kopoltyú verdes a hiányban, hajamat szeretted, benne maradt kezed, kócolja, fésüli, mintha még veled. Madarak kék árnya, felbontott béke, hóban ki elindult, kékelik a lépte, s viszi magával, amit csak ő vihet, nem voltat, voltat, ami talán lehet. Gyávaságunkban ki asszonyom voltál, magad helyén márvány hidegeket hagytál, eszméletem horizontján túl a vonat, varjak az őszben, hantolják arcomat.